Constanța îmi place marea, deși nu profit de ea cum poate profită cei care vin din alte părți. Există ceva în oraș care tot timpul m-a făcut să ies afară și să-l explorez. M-am îndrăgostit de mare. În primii mei ani, când eram mai liber, să zic așa, când nu aveam așa de multe responsabilități, păi vara eram negru, frate. Deci mă bronzam, ziceai că nu sunt eu. Îmi place marea și asta m-a atras foarte mult. Pe noi ne preocupă foarte mult istoria familiei, cine suntem noi. Aș da orice, în măsura care se poate, să am o înregistrare cu tata. Poate tocmai de aceea pun un foarte mare accent pe ceea ce las eu în urmă copiilor mei. Pentru că atunci când privim în urmă copiii noștri, când noi nu vom mai fi, să nu simtă că sunt complet rupți de cine sunt ei. Mă face fericit ca familia mea să fie fericită. Când petrecem cu adevărat timp împreună, trebuie să fie și ceva spiritual. Știi, când a trecut o zi întreagă și la sfârșitul zilei îmi dau seama că am încercat să fiu cât de bun se poate, că am dat tot ce am putut mai bine la muncă, în familia mea. Asta sunt eu. Eu acum sunt traducător. Toată munca de traducere o fac de acasă. E o muncă superbă, pentru că m-am învățat ce înseamnă comunicarea. Înainte de a face traduceri, și spun bine înainte de a face traduceri, am fost actor de meserie. Am făcut actorie pe scenă, am jucat în câteva filme, mi-a plăcut foarte mult asta. Meseria de actor îți aduce foarte mari satisfacții, mai puțin financiare pentru mine. Îți aduce multe satisfacții pentru că te transpui în pielea unor personaje care fie au existat, fie nu au existat. Și ajungi să cunoști dedesubturile ființei umane. Îmi pare rău că nu mai fac asta. Din N motive nu mai fac asta. Dar este o legătură între mine și actul. Mi-aș fi dorit să continui cu actul. Dar n-a fost să fie. Eu cu Maria am făcut un pact, știi? Ea face de obicei mâncare și eu de obicei spăl vasele. Și după cum vezi, asta este exact, este nou. Ca să poți semna pe frigiderul nostru, trebuie să mănânci ceva la noi în casă. Neapărat, deci asta și e important. Care, bineînțeles, ne sunt dragi nouă. Iată câți oameni dragi avem, numai care ne-au semnat pe frigider. Apropo, asta e permanent. Deci nu se ia. E o idee foarte interesantă și mă bucur că au în mare ideea asta, știi? Și acum ne rugăm să nu se strice. Sunt Eva și sunt o prințesă. Iar eu sunt tati, mă numesc Alin, sunt constanțean, sunt actor, sunt traducător, sunt soț și tată și sunt mormon. Eu sunt Mariana, sunt mama prințesei, soția lui Alin, sunt fericită și sunt mormonă.